Am venit în această seară aici ca să îndrum prietenii și pe soțul meu într-o alimentație sănătoasă și informațiile pe care le-am asimilat pe parcurs au fost foarte prețioase pentru mine. Adrian și Anca ne învață cum să fim sănătoși, nu cum să căutăm tratamente atunci când ajungem să fim bolnavi. Pe mine m-a impresionat tot timpul profesionalismul lor și faptul că vin cu informații clare și din practica lor. Un focus pe ca pacienții lor să fie sănătoși, un focus pe partea de sport, pe partea de a mânca sănătos și pe partea de a ne odihni așa cum trebuie. Mie mi s-au părut, Anca și Adrian, două persoane foarte echilibrate și foarte realiști. Anca și Adrian sunt complet diferiți deoarece ei au alocat un timp extrem de lung să explice exact bazele științei, au dezbătut timp de o oră și ceva să explice de ce apar anumite boli, ce trebuie să urmărească, care sunt analizele care trebuie făcute. Mi se par foarte călduroși, adică spun cu dragoste și cu respect pentru tine și îți explică totul pe înțelesul tău. Ne-au dat informații prețioase care doctorii sau medicii sau ar fi trebuit despre anumite analize să ni le dea și nu le dau în ziua de astăzi. Un lucru pe care l-am reținut este faptul că atunci când ești sănătos îți dorești foarte multe lucruri, atunci când ești bolnav îți dorești doar un singur lucru, să fii sănătos. Că sănătatea stă în mâinile noastre și doar noi putem să controlăm ce mâncăm. Îți recomand din tot sufletul să îi cunoști pe Anca și pe Adrian, mai ales dacă cumva ai probleme de sănătate sau dacă vrei să fii mai sănătos. Dacă te interesează să trăiești cât mai mult, să îți îndrumi copiii spre o alimentație sănătoasă, urmărește-i pe Anca și pe Adrian. Eu îi recomand din tot sufletul. Îți recomand să-i cauți, să le vizualizezi paginile de social media, website-ul și să înveți de la ei în primul rând. Dacă dorești să fii sănătos, este bine să-l urmărești pe Adrian și pe Anca, pentru că au sfaturi de sănătate extrem de bune, ce trebuie să mănânci și, cel mai important, ce trebuie să eviți.